acestui fenomen muzical la ceremoniile de deschidere ale marilor evenimente sportive la nivel global. Sunt echipe de adevărați profesioniști care lucrează care au lucrat la acest show, echipe din Europa în special, cu o experiență bogată în spate. Nu este plin stadionul național Julio Martinez Pradanos, denumit astfel după un jurnalist sportiv cilian decedat de curând. Era anunțat oricum un spectacol de sunet și lumină pe arena principală din Santiago. Da, e un mesaj venit și de la Cătălin pe adresa de e-mail fotbaleuropean@digisport.ro. Chiar dacă meciurile din această competiție se vor desfășura la ore târzii în România, nu voi pierde niciun meci. Vă urmăresc online. Vara 2015 se asociază cu Copa America 2015. O văd favorită pe Chile, iar Alexis Sanchez va fi erou. Vedem niște baloane cu drapelurile țărilor participante. Așadar, următoarea ediție a acestei competiții va fi și cea care va sărbători centenarul și se vorbește de o prezență, de o organizare în Statele Unite. Va fi foarte interesantă de văzut, o țară care are infrastructură pentru orice fel de competiție. Continuă spectacolul la această festivitate. Ar putea fi o competiție foarte, foarte interesantă și pentru faptul că fiecare echipă care a participat la ultimele două cupe mondiale a reușit, cu o singură excepție, să treacă de grupe. Este vorba despre Ecuador, însă și Ecuador anul trecut a fost foarte, foarte aproape. 8 echipe din cele 12 prezente la startul acestei competiții vor merge mai departe în prima fază eliminatorie. De asemenea, nu se vor juca prelungiri în fazele superioare. Este un mesaj venit și pe contul de Twitter Bogdan Socol de la Andrei. Sper să avem meciuri frumoase și cu multe goluri. O văd pe Argentina favorită și surprize, de ce nu, Columbia sau Mexicul. Asistăm în continuare la acest spectacol creat de artiști profesioniști din Spania. Sunt acrobați profesioniști specializați pe asemenea evenimente. În același timp, Esteban Icardi, cel care a pus cap la cap acest show timp de 20 de minute, a spus că va fi un timp foarte bine folosit și foarte interesant, care se va încheia cu o surpriză pentru toți spectatorii. Practic, totul va culmina cu valorile Americii Latine și în special ale statului Chile. Da, e un mesaj venit și de la Andrei. Meciurile venite la ore
atât de târziu de la Copa America. Mi-aduc aminte de meciurile de la Cupa Mondială din America, din 94. Ce vremuri frumoase am trăit atunci. Da, Cătălin scrie pe Fotbal European @rondicisport.ro: marea și singura favorită este Argentina. Nu înțeleg selecția Braziliei, însă Argentina are toată spuma fotbalului din țara lui Maradona, plus pe cineva mai mare ca Maradona, adică Messi. Transmisiuni ușoare și mulțumim pentru că transmiteți această competiție. Vom vedea dacă Messi va reuși totuși să se ridice la nivelul lui Maradona. Încă nu a câștigat niciun trofeu cu naționala Argentinei, în timp ce Maradona a câștigat o cupă mondială și a mai jucat o finală. Ne mai vorbim și de Copa America, o competiție pe care Argentina nu a mai câștigat-o de mai bine de 2 decenii. De altfel, Uruguayul este în acest moment deținător al recordului de trofee în Copa America, 15 la număr, devansând Argentina chiar la ediția precedentă din 2011. Argentina are 14 trofee, Uruguayul 15, Brazilia are 8 titluri în acest moment. Chile, Ecuador și Venezuela sunt singurele echipe din America de Sud care nu au câștigat acest trofeu. O competiție care a început în 1916, au fost, spuneam, diferite schimbări, s-a jucat chiar și anual. Fotbalul a căpătat amploare în a doua jumătate a secolului XIX în America Latină, adus evident de englezi care lucrau la infrastructura de căi ferate și de transporturi în general în această zonă. Și ușor, ușor s-a oficializat o competiție interțări, să spunem, în Argentina. Și spuneam, prima oficială în 1916. Da, este un mesaj venit pe Twitter de la Ionuț, care întreabă dacă nu vor fi prelungiri, vor fi direct lovituri de departajare. Asta doar în faza sferturile de finale și în semifinale, pentru că altfel finala va avea un alt regim, vor fi și prelungiri dacă va fi nevoie. Înainte de a se trece la lovituri de departajare, asta dacă va fi cu adevărat cazul. Un mesaj venit de la Andu pe Fotbal European @rondicisport.ro: să nu uităm de Brazilia, are individualități, în primul rând în compartimentul ofensiv cu care o pot purta spre finală, iar Cristian Estrie suntem urmăriți și din Anglia, de la Leeds. Să sperăm că Chile va merge bine, dar avem un Cavani în formă bună. Să spunem că biletele pentru meciul inaugural dintre Chile și Ecuador au ajuns să se vândă la negru cu 850 de euro, cu 730% mai mult decât prețul oficial. Este vorba de biletele categoria 1, care la prețul oficial costă 115-150 de euro cel mult. Iată,
De mare este interesul pentru această competiție. Sunt așteptați în această perioadă la Copa America peste 60.000 de turiști, mai ales în Santiago în special. Așadar, peste 60.000 de turiști sunt așteptați pe durata competiției în Chile. Așteptăm cu mare interes finalul acestei părți din program. Câteva acrobate pentru fiecare țară. Au coborât ușor. Acum s-au strâns în zona de la centrul terenului. Dar revenind la meniul de mai devreme, cred că Brazilia are în primul rând, după foarte mult timp, și o defensivă uriașă, pentru că ofensiva a avut tot timpul. Acum nu are atacant, problema cu portarul de asemenea a fost îndelungată, dar cred că pentru prima dată după mult timp Brazilia are și o defensivă foarte bună. Apare și o replică uriașă a trofeului în centru. Da, sud-americanii se laudă că este cel mai frumos și în același timp cel mai vechi trofeu din fotbal, cel puțin la nivel de echipe naționale. E un mesaj venit și de la Emanuel pe fotbaleuropean@sport.ro. Cu siguranță, cu Ronaldinho în lot, Brazilia era câștigătoarea acestei competiții. Nostalgic, Emanuel, după vremurile de glorie ale lui Ronaldinho, perioada de glorie a lui Ronaldinho, ars însă cam prea repede Ronaldinho. Însă Copa America a produs mereu noi staruri și e posibil să avem parte de o nouă vedetă în urma acestui turneu din America de Sud. Fără îndoială este cea mai importantă competiție fotbalistică din 2015. Facem cunoștință și cu mascota competiției, dar ascultăm și melodia oficială.
Evident o melodie pur latină. Fotbal și dans, fotbal și muzică. Nu nimic neobișnuit pentru această zonă. Da, este Sud America, este pasiune, este spectacol, este fotbal, este Copa America 2015. Este un mesaj venit și de la Bogdan pe fotbal european arondigisport.ro. Atâta timp cât nu participă și Germania, are și Brazilia o șansă. Cum favorită rămâne Argentina, iar surpriza plăcută o văd pe Chile. Întreabă și de ce Luis Suarez nu este în lotul Uruguayului pentru acel incident cu mărul lui Chiellini de la Cupa Mondială din Brazilia de anul trecut. Da, trebuie să spunem că încă nu poate evolua pentru echipa națională. E o suspendare mai mare la echipa, sau mă rog, ca durată mai mare la echipa națională decât la club. Foc de artificii și atmosferă senzațională. Ușor, ușor ne încălzim pentru primul meci din această seară. Spuneam Chile, Ecuador. Chile cu o grupă accesibilă totuși. Dar să nu uităm de Brazilia și de Argentina, să nu uităm de Columbia și, spun eu, și de Uruguay, chiar și fără lui Suarez, pentru că simplul fapt că e cea mai europeană echipă, ca și tactică,